Adormirea Maicii Domnului, Uspenia sau Sfântă Mărie Mare, cum este numit praznicul în popor, este sărbătoarea care prăznuiește adormirea Sfintei Fecioare Maria, adică mutarea ei din viața aceasta trecătoare la cea veșnică în împărăția Fiului ei. Praznicul acesta al adormirii Maicii Domnului se bucură de o mare cinstire în rândul credincioșilor ortodoxi, având rânduit o perioadă de 2 săptămâni de post înaintea sărbătorii, ca perioadă de pregătire duhovnicească pentru acest eveniment sfânt din viața Maicii Domnului. Toaca de seară este începutul nerostit al vecerniei. Dincolo de explicația simbolică a sunetului de toacă, rațiunea practică a acestor acte este anunțarea credincioșilor că, din acel moment, a început o nouă zi liturgică, un nou timp sfințit. Mai ales în mediul rural, sunetul toacii și al clopotelor a fost văzut, dintotdeauna, ca fiind chemarea la rugăciune și la slujbă. Bunicii și străbunicii noștri, chiar dacă nu puteau participa la biserică după toaca de seară, se opreau din activitățile cotidiene, pregătind se pentru slujba de a doua zi. În acest timp, noroadele sosite de departe pe jos în cântece și rugăciune înconjoară mănăstirea, se închină icoanei sfinte făcătoare de minuni și își găsesc loc pentru participarea la Sfânta Seară. În seara dinaintea sărbătorii se săvârșesc vecernia cu litie, privegherea și slujba utreniei, urmate de cântarea Prohodul Maicii Domnului. Mănăstirea Bic adună cu prilejul acestui praznic sute și mii de pelerini în jurul zidurilor ei, petrecând întreaga noapte în rugăciune, cântare și priveghere. Praznicul adormirii Maicii Domnului va începe din această seară, la fel ca în mii de biserici din cuprinsul pământului românesc, unde poporul cel iubitor de sfințenie se adună cu flori și lumânări în mâini ca să o prohodească pe Maica Domnului. Aici, la mănăstirea Bic din județul Sălaj, Maica Stareță Marina, cu mică obște, dar cu mare ajutor de la Dumnezeu, a prins nezdruncinate rădăcini în inimile credincioșilor, iar locașul de cult a devenit un ghețiman duhovnicesc. Frumoasa cântare de prohodire ne îndeamnă să cugetăm stăruitor la Fecioara Maria, izvorul vieții, mutată la viață. Supunându-se rânduielilor firii, trece prin moarte, apoi, prin puterea Fiului ei, se înalță într-o slavă, iar de acolo, din înaltul cerului, nu contenește a-și revărsa asupra noastră, fiii ei duhovnicești, noi ani de milă și îndurări. Cel mai așteptat moment a fost miezul nopții, atunci când pelerinii, alături de un ales sobor de preoți, au purtat pe brațe icoana Maicii Domnului, într-o procesiune, înconjurând bisericuța de lemn, alături de credincioși și mii de lumânări aprinse, care erau tot atâtea suflete și rugăciuni înălțate Maicii Sfinte. Mântuiește-mă, Dumnezeule!
și Sfântului Duh. Aleluia! Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Aleluia! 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 Slavă ție, Dumnezeule! Aleluia! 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 Slavă ție, Dumnezeule! Aleluia! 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 Slavă ție, Dumnezeule! Slavă ție! Iar și iar în pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, de Dumnezeu născătoarea și purtea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o povedim. Prea Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Și jeci unii pe alții și toată viața ta, Hristos Dumnezeu să dă. Ție, Doamne, că a Ta este stăpânirea și a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
Hristoase Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm împreună și Părintelui tău celui fără de început și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să
ucenicilor a încetat, sicriul tău să răsparne, o Maică.
Oh,
Shalom.